Știi ce a zis Eckhart Tolle? Ai nevoie de suferință până realizezi că nu ai nevoie de suferință. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că mintea ta va căuta tot timpul situații, persoane, povești traumatizante care să-l țină în suferință, în mizerie, în boală. Dar se poate ieși din asta. Se poate ieși din asta. Și hai să facem un exercițiu care să te ajute. Sunt foarte multe instrumente prin care putem ieși din suferință. Dar hai să facem un exercițiu. Îți pun o întrebare. Pentru a suferi, pentru a avea o anumită boală, cum ți-am zis mai înainte, ai nevoie de situații, persoane. Să presupunem că eu sunt un mare vrăjitor și tu ai o poveste sau o persoană de la care, din cauza căreia tu suferi, te simți frustrat și ai tot felul de emoții negative. Bun, acum eu fiind un mare vrăjitor, fac un pum și iau de la tine persoana, situația, tot ce crezi că a creat emoția ta. Ce te faci în acest caz? Spune ce va face. Deja întrebarea asta îi dă un shutdown la creier, pentru că se întreabă cum adică să nu sufăr, cum adică, pentru că este ceva normal, și va căuta, va inventa alte situații care să te țină acolo. Exact cum ziceam eu într-un alt video, cea mai mare adicție a noastră nu este adicția de substanțe, de droguri, de alcool, de țigară, este adicția de gânduri. Adicția de gânduri care ne țin în emoții negative, ne țin în suferință. Înțelege acest exercițiu, puneți această întrebare în legătură cu toate situațiile din viața ta și o să vezi schimbare. Iar dacă vrei să afli cu mult mai multe despre aceste lucruri interesante, despre viață, despre ce ne îmbolnăvește, te invit la cursul meu de mâine, de la ora 3, chiar dacă nu poți să fii live, primești varianta înregistrată și este la un preț promoțional încât să-și permită toată lumea. Este doar 99 de lei și în valoarea 99 de lei vei primi niște informații extraordinare care îți vor schimba viața. Să ne vedem cu bine!